care youtuberul și astăzi voi arăta un videoclip cu Kendama, Pilu și fidget spinner cu vărămiu William. Ha, William, arată-le. De exemplu, cum Dă-i un pic vedeți, scaunul de acolo. Stați puțin să dau și eu scaunul. Și fă niște Asta scheme. este un Ken și asta este dama. Acum Adrian o să dea un Game of King cu mine. Hai să pui camera undeva. Pe unde să Unde să punem? Uite aici. Aici. Uite aici. Da, chiar aici. Nu știu dacă se vede. Hai. Dacă nu se vede, scuzați-ne, setezi tu primul, că nu știi prea bine. Nu, ai greșit. Cu o singură mână se face. Setezi. Da. Setezi. Eu sunt începător, nu o am de mult timp, dar sunt cam începător. Așa. El este începător. Setez. Acum este rândul. Setez. Magru. Ai văzut, mai avea puțin și mici. Te-a ieșit, dar trebuia să pui stop. Nu mi-a ieșit. N-ai zis stop. Setez. Stop. Ți-am dat ceva ușor. Nu am vrut să-ți dau ceva greu. Ai capa. Poți să mai încerc, mai îmi dai șansă? Nu. Dar dacă vedeți aici este Pilu. Dacă se vede. Acesta este spinnerul meu. Mi l-a luat unchiul meu. Uitați mai bine. Și aici este celălalt spinner, fidget spinner. Hai ca să fac schema. Este rândul meu. Mamă, dar mereu când filmezi, mereu nu. Trebuie să pun o dată asta. Stop! De așa să facă bine să oprească și să-și dea drumul. Hai, Ken. Setezi, pardon. Ma. Știu ce să fac. Stop! I can de... greșit? Hai cu fidget spinner. Stai! Hai. Acum o să vă arăt eu niște mișcări. Dacă știți spânzărătoarea... mă rog, bird. Nu-mi iese, dar nu știu dacă mă credeți, mi-a ieșit. Și uneori nu-mi iese, v-am zis că sunt începător, nu-mi iese de multe ori și din păcate. Și acum o să ne jucăm cu Pilu. Acum nu o să ne jucăm Game of King. Ne jucăm Game of King cu Pilu? Da. Da, o să ne jucăm și cu Pilu. Primul, setez.
v-am zis, nu știu dacă se vede, ne scuzați. Nu cam avem, stai să știți mai bine. Stai așa să văd. Dacă este bine, lăsați-ne în comentarii. Așa. Haideți. Trebuie să faci. Învârte-o. Stai așa să mă mai bine. Ai capa, setezi. Știi ce am uitat să dau la chendamă la chenfit? Facem ultima. Nu mai. N-am foarte bine. Scuzați-mă, aici... E un pic mai Aici greu. e, da, aici Putem să eu facem cu cu verișorul, spine. stai puțin, aici eu cu verișorul meu, Adrian, suntem la mama noastră, la tatăl nostru și scuzați-ne așa, pentru știți voi. Eu nu sunt acasă la mine, dacă eram acasă la mine era mai bine, mai invitam pe cineva să dea un Game of Thrones cu noi, din care am eu în fața blocului niște copii care dau Game of Thrones cu mine și știu mai multe, dar nu știu mai multe decât mine, majoritatea, decât un băiat care și-a la kendama așa și eu o să vreau să-mi iau o altă kendamă Sweets. Gata. Și o să vă arăt modelul, nu știu dacă se vede. Să fac eu ceva până vine cu spinnerul. Până vine spinnerul, Doamne. Nu am voie să vă arăt parola. Știți și voi cum e cu parolă. Și kendam, pardon, da, kendama este aici. Hai, William, am pus telefonul. Hai să Acum, faci da. câteva mișcări. Eu nu prea știu. De spinar. Poftim spinnerul. Da, să vă prenzi mai bine. Dacă vă uitați, acesta are rulmenții mai grei și ăsta are el cumva. Decât un rulment are aici, nu știu dacă se vede. Ia. Aici să le arăt e un eu. rulment, gata. Acesta este pe albastru, acesta are auriu cu roșu, cu verde și cu puțin mov. Gata, deci. Primul o să vă arăt eu niște mișcări, ca el este începător. Prea știu. Hai, acum tu. V-am zis că el este începător. E un pic mai greu, nu prea știu. Poți să faci asta? Acum o să vă arăt. Ați văzut era să se ducă în tavan. După schema cu fidget spinner o să facă cu kendama că a uitat să facă costum. Acum o să vă arăt ceva. Uitați-vă. Să încercați și voi acasă. Aduc camera mai... Să încercați dacă aveți kendama și spinner. Și cu pilul o să vă arătăm ceva. Uitați. Nu l-am învârtit prea tare. O să le învârt mai tare, o să încerc. Să nu cadă. Uitați, nu cade, nu. Uitați, dă să filmez eu. Uitați, nu cade.
Nu nimica. Cum se vede, s-a oprit. Și o să mai arate verișorul meu ce știe. Da, așa se fac cu kendama. El este cam un puțin începător. V-am zis, el face niște mișcări acum. O să vă arăt eu puțin curtea. Până el exersează, dar scuzați-ne. O să vă arăt puțin. Stați puțin. Revenim. Aici este curtea. Uitați. Și acum o să mergem la verișorul nostru. Și el este aici, exersează, a exersat. Hai, arată-ne ce știi acum. Stați să închid și eu ușa. Merge. Și să apăsați acolo butonul de like. Subscribe și coment. Să ne lăsați în comentarii dacă v-a plăcut. O să mai facem pe Da? durata zilei acestea un videoclip. Și Am făcut unul și o să mai facem pe ziua de astăzi încă 2 sau 3, nu știu. O să văd, o să le postăm astăzi. Hai să încheiem și videoclipul. Astăzi încheiem și noi videoclipul. Sper că v-a plăcut. Pa, pa!